Căscatul a rămas o enigmă a medicinei, deoarece nici azi nu se cunoaște bine rolul lui. Se presupune că este un semnal de avertisment atunci când creierul nu mai este bine oxigenat sau când crește rapid temperatura corpului. Așadar, iată câteva curiozități interesante despre căscat. Oamenii cască și plâng în același timp. Ochii umezi atunci când căscăm reprezintă un efect secundar al mișcării mușchilor faciali. Corpul întinde maxilarul. Acest lucru crește presiunea asupra glandelor lacrimale, iar umezeala este eliberată de la sine. Deci, dacă dintr-o dată trebuie să plângi, forțează-te să caști în liniște. Acesta este un astfel de hack. Bucurați-vă! Căscatul este contagios pentru oameni. Aproximativ 70% dintre oameni cască imediat, observând cum o face altcineva. Reflexul este declanșat chiar dacă vezi acest act într-o fotografie sau îl auzi pe o înregistrare. Oamenii de știință cred că acest lucru este într-un fel legat de nivelul de empatie, adică de capacitatea de a înțelege starea altor oameni. Când caști, creierul tău eliberează dopamină. În timpul acestui act, creierul primește o doză mare de dopamină, oxid nitric, serotonină și oxitocină. Aceste substanțe te ajută să faci față stresului și să te relaxezi. Chiar și citirea unui articol despre căscat îi face pe oameni să caște. Oamenii de știință de la Universitatea Temple din Pennsylvania au descoperit că mai mult de jumătate dintre subiecții care citesc texte cu cuvântul căscat încep să caște involuntar. Acest reflex este atât de contagios încât doar să-ți imaginezi acțiunea din mintea ta este suficient pentru a o declanșa. Primul căscat la oameni are loc în a 11-a săptămână după concepere. Actul de a căsca, susțin oamenii de știință, este comun tuturor vertebratelor, la fel ca tusea, clipitul și respirația. Oamenii cască dinainte de a se naște, tehnicile moderne demonstrând că bebelușii cască din burtica mamei încă din a 11-a săptămână de la concepție. Prin căscat, reduci hipertensiunea arterială și anxietatea. Cercetătorii de la Institutul de Neurologie din Londra se referă la actul căscatului ca la unul dintre cele mai puternice unelte de intensificare neuronală. Căscatul este utilizat de multă vreme în terapia vocii, constituind un mijloc de reducere a hipertensiunii arteriale și a anxietății. Un căscat durează cam 6 secunde, suficient de mult cât să nu fie indicat să vă exteriorizați omușorul în public. Căscatul nu se află printre bunele maniere. Căscatul poate fi un simptom pentru o boală de inimă sau pentru o problemă la creier. Din fericire, acestea sunt cazuri rare, așadar, nu trebuie să vă panicați dacă vă surprindeți căscând de prea multe ori pe zi. Căscatul nu este o caracteristică exclusiv umană. Și peștii, animalele sau păsările cască. Fenomenul contagios, însă, se manifestă doar la oameni și cimpanzei. Chiar și copiii de 2 ani cască instinctiv atunci când îi văd pe alții. Nu se știe de ce, dar în jurul acestei vârste, copiii au cea mai mare dorință să imite pe alții atunci când cască. Cam atât pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu noile videoclipuri.